Rețeaua de laboratoare medicale ale companiei suedeze Sinevo înseamnă siguranță, cuprinzând un portofoliu de peste 2000 de analize, atât uzuale cât și avansate, procesând anual peste 1 milion de teste. Timp de 10 ani de când ne aflăm pe piața din Republica Moldova, am evoluat necondiționat și am ajuns la cele mai înalte nivele europene. Pentru că sănătatea dumneavoastră este prioritatea noastră, pentru locuitorii din municipiul Soroca propunem promoții exclusive de 25% reducere la toată gama de analize uzuale. Sinevo înseamnă precizie și calitate. Timp de 10 ani suntem prezenți pe piața din Republica Moldova. În această perioadă ne-am extins area în mai multe raioane ale țării, inclusiv și în municipiul Soroca, unde activează personal calificat. Acum, pentru locuitorii de aici, oferim reduceri de 25% la toată gama de analize medicale. Profilaxia prin diagnosticare este o practică binecunoscută în toată lumea. Oamenii conștientizează importanța monitorizării sănătății și astfel prevenirii eventualelor îmbolnăviri. Pentru că e mai simplu și mai ieftin să previi decât să tratezi, Sinevo îndeamnă oamenii să beneficieze de cele mai avantajoase oferte pentru investigații. Centrul pune la dispoziția locuitorilor municipiului Soroca personal calificat, servicii calitative, rezultate sigure și rapide și o sală de recoltare dotată cu toate echipamentele cu acreditare internațională. Tot ce trebuie să faci este să vii la Centrul Medical Sinevo pentru a-ți verifica sănătatea economisind bani și obținând rezultate cu precizie înaltă. Vă așteptăm la punctul de recoltare Sinevo din orașul Soroca, de pe strada Alexandru cel Bun 36, pentru a beneficia de reducere și a verifica starea de sănătate. Centrul de recoltare Sinevo din Soroca se află în vecinătate cu școala muzicală. Vă puteți deplasa cu rutele 1, 2, 4, 3 și 5. Grăbiți-vă să beneficiați de promoția de 25% la o gamă de peste 2000 de analize.